Și discutăm despre situația reală din Delta, chiar acum cu domnul Traian Bădurescu, este consultant în turism. Bună ziua, domnule Bădurescu! Da, și bine v-am regăsit! Și ne așteptăm de acum încolo să crească vânzările pentru pachete în Delta, nu-i așa? Odată cu venirea domnului președinte. L-am văzut bronzat, bucuros după o excursie frumoasă în Delta Dunării. Bine, domnului președinte Klaus Iohannis chiar îi place să călătorească. O zic în sensul bun. Îi plac drumețiile, e un om activ. Părerea mea că un președinte de stat e un catalizator și un lider de imagine și chiar mi-aș dori să călătorească în ultimul an de mandat mai mult în România și să și strângă în jurul lui comunitățile. Într-adevăr, m-am documentat și eu în privința vizitei domniei sale. Ideea este că ar fi fost bine să fi fost invitați și să fi fost invitate și autoritățile locale din interiorul Deltei Dunării. Delta Dunării este chiar, până la urmă, poate singura destinație și regiunea României chiar unică în spațiul cel puțin al Uniunii Europene, cu care chiar merită să ieșim în față. Ceea ce a spus domnul președinte la nivel de critică, de îmbunătățiri, sunt realități, că într-adevăr ar trebui traficul în Delta să fie supravegheat, nu neapărat bărci cu mare viteză, echilibrul ecologic. În Delta Dunării avem nevoie de dezvoltarea unui turism sustenabil, durabil. Comunitatea să poată să trăiască cu adevărat din turism. Nici nu are mulți locuitori Delta Dunării. Cred că sub 20.000, dacă nu mă înșel, cred că mult sub 20.000, toată Delta în statele și comunele de acolo. Și eu cred că toți oamenii de acolo ar putea să trăiască din turism. Ce să spun, domnul președinte Klaus Iohannis a avut un rol foarte important, să nu uităm că era primarul Sibiului, în dezvoltarea Sibiului, drept capitală culturală a Europei. Cred că a văzut și dânsul ce înseamnă să se dezvolte cultural și turistic un oraș sau o regiune și sper să contribuie și practic, de acum înainte, la mai multe acțiuni de acest gen prin care să promoveze diverse părți ale României, dar să și invite toți factorii. Absolut. De decizii. Oameni care au poate mici afaceri acolo și pentru care nu este deloc ușor. Dar voiam să vă mai întreb un lucru, domnule Bădurescu, din datele pe care le aveți. E un sezon mai puțin bun în Delta față de anii anteriori, pentru că în timpul pandemiei, atunci când nu s-a putut călători, românii au ales număr destul de mare Delta. Acum, din păcate, a existat și această temere legată de războiul care se desfășoară în apropiere. A avut un impact asupra sezonului, războiul, această temere pe care o au turiștii? Da, a avut, dar mai ales anul precedent. Cum bine ați punctat, în 2020 și 2021 Delta a mers foarte bine, destul de bine, să spunem, nu neapărat foarte bine. A fost căutată de către turiștii români, tocmai fiind un loc mai izolat și în pandemie foarte mulți au căutat zone mai în natură, nu hoteluri mari. Anul trecut a scăzut atât traficul turiștilor români, cât și nu mai vorbim străini și din cauza conflictului din Ucraina. În acest an, din fericire, semnalele sunt bune. Chiar nu avem statistici, dar mulți operatori au spus că pe partea de turism intern, deci români care călătoresc în Delta, chiar este o ușoară creștere. În schimb, e în continuare, dar asta e la nivel național, din păcate, o scădere a numărului de turiști străini. Este creștere față de anul precedent, dar față de 2019, ultimul an, să-i spunem, normal, stabil, nu suntem decât la jumătate din numărul turiștilor străini și în Delta se simte o scădere. Aici, într-adevăr, contribuie, din păcate, și drama din imediata noastră vecinătate și cred că ar trebui în această perioadă să încercăm să atragem turiști străini din Europa Centrală și de Est, turiști din Polonia, Ungaria, Bulgaria, Cehia, Croația, Serbia, Grecia, Turcia, turiști care cunosc realitățile și nu s-ar simți deloc în nesiguranță în România, dimpotrivă. Pentru că România chiar la nivel turistic și la nivel de securitate chiar e o țară unde turiștii nu au probleme.